și acest bine ați venit la al 3-lea episod. Și al doilea a fost puțin cam plictisitor, adică n-am făcut aproape nimic, doar am văzut niște robine, n-am apucat nici pe acelea să le luăm. Uite și pe acolo niște smarald de fapt. N-am mai jucat Techit decât m-am uitat la Techit, cum am zis și în primul episod. Deci nu prea știu ce să fac. Dar, cum v-am mai zis, mai am documentat. Am avut un început uimitor cu frapsul, dar din păcate, evident, frapsul mi-a dat crash și am filmat un episod. Adică am încercat să filmez un episod și din păcate mi-a mers doar 30 de secunde și ceea ce eu n-am observat până atunci. Cred că de acolo am venit eu. Așa presupun. Așa, hai să mai uitați. Vreau să mă urc sus acolo. Să iau și robinele. Sper să nu, ca acesta să nu fie iarăși un display foarte plictisitor. O să mă iau și acel fier. Cred că sunt doar pe peaceful. Sigur cred că sunt. Dar mi se pare că au niște scheletoni. Acum o să mă sus. O, uraniu acolo am văzut. Am făcut și acel divine, nu mai știu cum se pronunță. Divining rod mi se pare. L-am făcut degeaba. Hai că nu chiar degeaba. Fuck. Nu cred, iarăși îmi sare mouse-ul din ecran. Uite și acolo niște robine de eu nu mai găsesc. Nu. Mai bine lăsăm acel fier, oricum nu era atât de important. Dar aici, dacă mai ne duceam acolo, muream. Deci, mai bine stăm noi aici cu minței. Ne facem un crafting table. Facem aici un furnace și nu ne mai îndepărtăm de el. Doar să pun, nu știu, pe aici. Așa. Dacă este episodul 4, până în episodul 4 încerc să stau și de niște minereuri. Nu știu, văd. Bine, off camera, nu cred că vă interesează chiar pe voi acest lucru. Și pe mai multă lume am văzut că interesează mai mult mecanismele. Așa, aici o să iau acest fier. Și am văzut și niște uranium.
Nu cred. Da. Da, și aici niște uraniu. O să cobor și pe acesta să-l iau. De ce? Deoarece uraniul are un MC mare și acest lucru este foarte de ajutor. Este nou de ajutor deoarece putem să facem mai multe diamante sau alte chestii. Eu aș vrea, din punctul meu de vedere, să nu... O să vă explic. Să nu mai fac și... Nu mai știu cum se numea. Din acela cu energie solară care produce diamante sau chestii de astea. Se pare cam inutil. Mie mi se pare. Dar cred că o să-l fac. O să mai mă interesez. Dacă aveți și voi păreri, vă rog să mi le spuneți. Și în legătură cu acel anunț cu echipierul, aș vrea să vă spun că trebuie să aveți în jur de 12-13 ani. Da. Și să știți și voi măcar cât de cât acolo techit. Să putem să ne descurcăm. Am uitat la un gamer care tot așa a filmat techit și a avut, nu știu, destul de multe episoade, 90 și 2, și m-am uitat cu atenție și am încercat să mai studiez câteva tehnici. Da, uitați. Minereuri destul de acceptabil găsite aici. Uitați, mai am cu niște iron. Uite, parcă aici era uranium. Nu era aici. Unde? Am cu groapa aia, uitați aici. Să fac niște torțe. Da, să fac niște torțe. Oh. Și în loc de acel măr să punem torțele. Deci, sunt și eu începător, să nu mă criticați. Toată lumea a avut un început și nu cred că nimeni a criticat acel început. Bine, asta e greșit spus. Mulți critică începuturile. Să mai sus aici unde... Poate, cred că aici ne-am întors cumva. Și acolo e suprafața. Deci, da. O să filmez după ce o să pun aceste 3 videoclipuri. Uitați, mai avem aici. Deoarece până atunci o să mai caut niște minereuri și ai vrea să găsesc să filmez cu cineva. Dar acel om să fie după cerințe. Nu sunt niște cerințe chiar uriașe. Dar sunt destul. Niște cerințe până la urmă. Cupru. Am văzut că se găsește destul de ușor. Și ajută mai ales la MC și la construcții. O să plec din acest loc deoarece nu-mi place. O să mă să iau și niște rabă. Am văzut că e pe afară. Niște copaci. Acolo. Deci cam aici încheiem și acest episod.